Înțeleg care e treaba asta cu... Ce e mintea voastră? Mă gândesc că sunt unii care aplaudă. Adică, bun, mulțumesc, am înțeles. Aplaudați, da, domnule, vrem să-l vedem pe ăsta, ne place de el, bla, bla. Dar sunt unii care aplaudă și la un moment dat în mintea lor zic, bă, nu e de ajuns. Eu trebuie să fac și asta. Și sunt alții care au venit, adică sunt gașcă și pui pe aia în situație nasoală. Ea nu se așteaptă să uie. Și dacă îl văd pe prost că uie, sunt și ei. Și mă faci pe mine, jur că deodată nu știu ce să fac la asta cu, că vine și mie să fac uuuu la toată lumea. Hei, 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 uuuu! Foarte tare, n-am mai mers cu metrou de când era el pe vagoane, era vagonat. Adică intrai și te împrietai cu maxim 100 de oameni sau cu țin căpea. Acum e șerpălău, tată, deci am urcat în el, aglomerație, lume mult, am zis, imposibil să n-am o rudă pe aici. Mulți, mă, mulți, dar în continuare nu s-a schimbat nimic. Metrou arată exact smegma bucureșteanului. Acolo vezi bucureșteanul, seva lui. Deci, bă, când urci în metrou, bucureșteanul distingi, mă. Deci el e în metrou cu privirea aia foarte pe scârbă, așa, față de tot ce înseamnă provincial. Eu din Craiova, încă o dată, deci n-am nicio treabă cu Bucureștiul. Bă, dar după 15 ani încă mă simt ca și cum sunt de la țară. Adică, și când am venit în București, mi se părea că lumea se uită la mine pe stradă pe genul, mă, ăla nu e de la Craiova. Știi? Și în metrou când intri bucureșteanul, vezi așa, e, se uite pe genul, hai, uite-l pe ăsta. Hai, cu aia urcă și tu o stație, bine, dă-te până. Te iau, mă, ou, știi? Care-și cum e metrou măsii, cum ar veni, știi? Nu e provincialul, vezi, provincialul când intră în metrou e zâmbitor, dă să rămână, este așa. Dă rămâna, mergi și o stație, dacă se poate, dacă nu vă deranjează, cum ar veni, știi? Și e așa o chestie în metrou. Mă uitam, vorbesc de acum 15 ani când am venit în București. De atunci am rămas în panica asta. Tot încerc să fac în așa fel încât să mă poziționez și eu să mă poziționez în dreptul ușilor când oprește metrou. Bă, să moară, mă, ăsta, e foarte greu. Bă, e greu, am început să-i calculez viteza la metrou. Când vezi că încetinești și mă duc și eu și zic aici, cred că aici. Bă, când oprește, tot timpul e geam la mine. Bucureșteanul are ușă în față, mă. Să moră, deci el ascultă muzică, nici nu se uită, dar în pula de metrou e plătit de mine, bă! Bucureștiul e al meu, vine metrou, el nu se uită, aici a oprit ușa! Mă zici că se uită la CNP să mă rămăsa, deci deschide ușa, omul intră direct pe bară, știe locul lui aici, priză, Nadia Comăneci. Nu stă să se uite, să vadă dacă are loc, da? Tu dacă ești, vai mama ta, intri și cauși tu o bară și zici, mă țin și eu de aici dacă... Bine, de aici, dacă ești din Afumați, din Popești de Orden, pe lângă București, dacă ești din Craiova, te ții de jos de aici, te-mi pula mea n-ai. Și dacă ești moldovean, n-ai voie pe bară să ții echilibru, n-ai voie, deci... Nu mai pui mâna pe bară să te ții tu să... Și îmi place că bucureșteanul citește, bă, vă uitam... Mamă, romane, frate, deci are și căștile în urechi. Păi, mă, și citea așa și carte groasă, e din București, ce dracu, nu există. La noi, în provincie, sunt subțirele, așa sunt. Ăștia la București, cărți, bă, frate. Și citea așa, am uitat în metro, am văzut, Popești de Ordine, a fumat ziare. Eu dacă eram din Craiova, na, am citit pe cartele aia de metro. Să mă concentrez acolo, să văd ce aici e metrorexul, ce am mai zis, cum ar. Și panica aia cea mai mare când am venit. Deci, ca să știți, unul la mână, nicio șansă n-am avut să merg cu taxiul, primul taxiul, stăteam undeva la Vitan cu Prosper, m-am urcat în taxi, l-am dat din centru de aici să mă duc acasă și mi-a zis taximetristul, pe chei? Și am zis, nu, frățioare, pe bani. Că... M-am gândit că vrea să-mi ia cheile de la apartament, zic, bă, dă-l dracu pentru o cursă, am înțeles că sunt hoți ăștia în București, dar să-mi ia cheile, știi? Și am mers cu metrou și trebuia să schimb la Eroilor și îmi spusese nașii mei atunci, bă, vezi că trebuie să schimb la Eroilor și eu eram, păi și eu de unde știu cum schimb? Te uiți tu la stații, eu care vin din Craiova, atenție, unde la noi sunt două tramvaie, 100 și 101, pe aceeași linie. Deci la noi 100 merge până în Craiovița, 101 merge până în Ișalnița, dar în aceeași direcție, merge puțin mai mult. Deci vă dați seama cum schimbam eu la Eroilor, da? Coboram din metrou, așteptam, venea următorul și urcam în el. Așa schimbam eu metrou. După aia, peste ani, mi-a zis ăsta, bă, sunt scări, treci în partea altă și e altul în aceeași. Du-te, bă, n-am mai venit să cred. Păi eu când am descoperit pasajul de la Unirii, Doamne, păi de n-am pupat la Gresia, faianța mea, ca la moaște, m-a zis, nu se poate așa ceva.
Bă, au făcut tunel la București de tot în Unirii, este, mă, mâncați aici gurat. Deci nu venea să cred așa ceva pe curând, cu merdenele alea. Doamne, că nu aveam banda, stăteam și miroseam acolo la merdenele până mă săturam. Bă, dar prima oară când eu, dacă ieșeam tot timpul la magazinul Unirii, era reper pentru mine, ca pentru orice țăran care vine la București. Prima oară când am ieșit în partea aia la Gregoris, doamne, a fost panică. Am ieșit, n-am mai văzut magazinul Unirii. Ia. Zic, mă, au mutat magazinul de timpul la mea. L-am oprit pe primul om pe stradă. Domnul, nu vă supărați, magazinul Unirii m-a luat la frumos de umeri, băiatul, ești de la țară, nu? M-a întors. Uai, dă-te, drec! Nu-mi venea să cred. Îl duseseră în pulă cu satelitul și făcuseră și parc! Bă, parc în el! Doamne, azi, unde ai mai pomenit așa ceva? Și împărțea că trebuia să schimb, asta era foarte tare, stresul meu ăsta cel mai mare a fost asta cu schimbatul, pentru că întrebam să, bă, și cum îmi dau seama care e eroilor unde schimb? Și ăsta mi-a zis, bă, te uiți tu la stații, că îți dai seama după stație. Dar el a uitat să zică că e sub pământ. Să mă vezi cum stăteam pe geam, eram singurul prost, pe metrou și eram așa. Pula mea, faianță. Și asta, lasă-mă că anunță ăla în microfon, că era... Pe vremuri nu era ca acum tehnologie, spunea stația, minutele. Pe vremuri era un trist care conducea metrou și seara, când nu mai avea el chef să-ți mai zică ție stația. Și te urcai bazat pe aia, lăsați, prindeai bara cum ar veni jos. Și las că e ce sta stația, și era... Atenție, grijă. Nu, stația, pe peronul, pe partea dreaptă. Tot timpul insista pe ce parte ai futut-o la de peron, ca și cum... Bă, dacă n-auzeam pe ce parte e, ce vorbești, mă, oprea, lumea coborea pe stânga, eu n-auzeam, eram cu șurubelnița în dreapta, să moară măsa, eu n-am auzit, sparg geamul, ies pe aici, trec linia, mă duc. Vedeți? Zi stația, frate. Dar pe bucureștean îl durea în pulă, normal, că putea zică la orice, că el avea, știa stațiile, nu că le știa, orice bucureștean arăta toate pe spate ca în Prison Break, hai la metroul, de ce... Urca omul, punea mâna acolo și putea să zică orice. Atenție, închid ușile. Să iau pe măta, familia, copiii, toată rasa ta, cu peronul pe partea dreaptă. Aia era important. Panică, și acum a fost la fel. Și după ce urcam, iar asta vă mai zic și atâta din ce mi-aduc aminte, că încercam să mă poziționez, cobor eu primul din metrou, să-l arăt că am intrat țăranda în coborul bucureștean. Și mă puneam în drept ușii și ziceam eu, cobor primul, oprea metrou. Și ziceam, ce faci, mă? Te întorci și să-l arăți că ești de la țară? Nu, o făceam pe asta să pară că-s din București și știam că nu se deschid. Și că mă odihnesc. Mă întorceam o stație pe jos, ce dracu să fac. Și avem și doi copii, Maria are 4 ani, Octav are aproape 9 și copiii m-au moștenit. Sunt puțin olteni, trebuie să zic asta. Puțin mai mult, mi-am dat seama asta acum când am fost în vară. Am fost în vacanță la turci. Ceea ce nu vă recomand și o să vă zic imediat de ce nu. Ideea e că când am stat acolo în primele 3 zile ai mei au mâncat, înghețat, au băut sucuri, n-au plătit nimic, mă. Și am zis, da, mă, stai mei. Deci mi-am dat seama. Și după aia mi-a zis nevastă mea că fiind all inclusiv, na, nu trebuie să mă bucur atât de tare. Eu le dădeam câte 5 dolari la fiecare bere. La un moment dat mergeam în spate noi și că eram Bayazid. I-a zis nevastă mea, să uite la serial, să mă rămâs. Zic, mă iubesc. Am fost în Turcia, nu vă recomand, cu, băi, când te duci în Turcia, știi, ai impresia că totul e foarte mișto. O singură dată am fost, nu mai întreb, pentru cei care aveți copii, fiți atenți aici. Nu vă duceți în Turcia! Doamne ferește! Bă, deci, Doamne ferește, unul la mână, că am fost 6 cupluri cu 18 copii, numai ai noștri. Am ajuns acolo, am dat de încă 100 de cupluri de români, cu încă 200 de copii care nu erau în așa, se vorbea română, bă. Zici că era Amara, UGSR, n-avea nicio treabă cu Turcia. Tu și era la piscinele alea acolo, mă? Deci erau țipe de disperat. Răducu, n-ai voie în piscină să te piști, că se face apa roz. Băi, Miruna, nu-l băga pe ăla la furmă, că-i... Al cui e ăla, bă, care are muci? Bă, care l-ați adus pe ăsta, bă, care-i răcit? Du-vă în gură, dar răcești ai noștri. Bă, al cui e? Bă, care-i măsa-l ăla de răcit? Ia uite ce muci are. L-am trimis pe anul, tati, du-te neacăl pe ăla. Neacăl. În neacăl. Pe cuvântul meu, când îl vezi pe ăla răcit, afli, bă, care-i măsa, care-i tasul? Da, dumneavoastră sunteți, da. Îmi pare rău, trebuie să mă omorâm copilul. Păi de ce? Păi am venit de 2 zile, mai am 5 de ori, inclusiv ce pula, nu vrei să plecăm noi? Omorâți copilul, vă rog frumos. Care mușcă? Mă doare în cur! Împușcat! Și a trebuit să mă dau în toate topoganele, că nu zic ei, zic că au piscine mișto. Bă, dar lângă fiecare piscină sunt 45 de topogane.
Deci am stat acolo, eram pe piscine și copiii au fost așa: mamă, topogane, ne dăm în toate! Și am zis, ne dăm cine? Și am zis, nevastă mea, tu cu ei. Că am uitat să vă zic, când am aterizat, bă, când am aterizat pe aeroport, cu copii, cu geamantane, trolere, v-am zis, eu am așa o chestie mică de la Dove, dar ei au trolere, au trolere. Băi, deci nevastă mea a plecat, eu copii, nu, Maria, Octav, băi, pufuleț, trollerul, n-ai voi. Deci a venit după jumătate de oră, zic, ce recomandă că cai pe tine, nu mai rezistai până la hotel? Și zice, nu, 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 că a venit și ciclu. Zic, da. De ce? Nimic. Deci a venit și ciclu cu noi, nu? Da. Și am ajuns acolo și auzi că nu intră în apă, că ea nu bagă ciclu în apă. Băi, iar am stat să mă gândesc. Bă, dar ce nu-l bagi, mă, în apă? Mă, cu ciclul ăsta, mă, de nu intră el în apă. Dar ce ți-e frică? Că moare? Ai auzit-o pe una care s-a fost la tur și mi s-a necat ciclu, măi, nenea. N-a tras apă, aer în el când trebuia și a murit. Și dă-te-n topoganele, hai că n-alea mari, că n-alea mari. Bă, dar n-alea mici, Doamne, a trebuit să mă dau cu Maria. Deci am urcat în primul topogan de ăla, am pus copilul în spate, că m-a ajutat, puneau copilul în față și m-am văzut asta. Cea mai mare greșeală, știi, că ai impresia că îl protejezi dacă îl pui în fața ta. Ce vorbim, când ajungi, e apă, copilul și după aia tu. Ieșeau adulții, este, bă, copilul, nu știu. Unde e copilul? La păpaciclu. Bă, deci, nu înțelegeai ce se întâmplă acolo. Mama, am dat pe un de la mic, am intrat, am pus-o pe fie mea în spate și dă-i, vânt, tati, împingi, ce să mic, la 4 ani, 122 de chile, lasă, iau, și ia, până am dat drumul, și n-am dat pe la jumate, era și strâmt acolo în curbă, eu am și piatră la țâță și, bă, m-am blocat cu mâinile pe, deci nu, n-am, eram, asta mică cu picioarele în spate, hai, tati, nu e tati, n-are... Ăla turcu de jos, ia-l dârâc și îl dârâc, îl dârâc. Bă, sunt blocat, ești prost? Ce ia-l dârâc? Îl dârâc, nu știu ce să fac. Pune niște granule de-alea Domestos și dă cu apă fiartă pe țeavă de sus să facem ceva. Bă, n-aveam nicio soluție, vă jur. În spatele meu, cretinii aia dădeau drumul la copii. 40 de copii în spatele meu. Hai da, bă, unde pula mea, hai da, bă, că nu mai am unde. De-aia am scos o mână cu greu, mi-am dislocat-o și am luat copii și am trecut câte unul așa. Și împingeam, du-te, pe mine m-au scos pe la 3 dimineața, au tăiat cu flexul ăla și au scos ipopotamul. Panică, băi, nene! M-am întors cu coaiele aplatizate, trebuie să vă zic asta. Doamne ferește, nu știu de la ce se întâmplă, cu cât mă apropii mai tare de 40 de ani, că mai am puțin, mă, mi se lasă coaiele, nu știu de la ce. Cred că numai mie, e o boală rară. Bă, da, nu că se lasă. Să m-a rămas, parcă au întrecere între ele. Deci nu că s-au lăsat, deci multă piele, puține coaie, îmi pare rău că nu pot să vă arăt, că suntem la sala palatului și vorba aia. Bă, mult, mă! Nu înțeleg de la ce. Și de-aia când te dai pe topogan, că am și niște short-uri de alea de boxor ușor, așa mai scurte, trebuie să le iei, să le pui între buci. Să le sprijine așa și după aia intri în topogan, da? Dar topoganul când mai face stânga-dreapta, mai sare un picior, ți-a ieșit și un coi. Și s-a terminat că tu după aia nu te dai pe topogan, te dai pe coiul tău. Și coiul tău e așa, băi, mă omor, balenul! Deci după m-am dus pe șezlong, terminat, coaiele rupte, m-am pus pe șezlong, a târna unul așa, mort, vine Maria la coi. Vine fie mea și face, cine-s tatati? Zic, ce să fie tati? Zic, e un pui de vrăbiuți. Vă jur că arată, cu doi floși pe el, pare că e o vrăbiuță de-aia de-a căzut de la strașile, deci vine s-o iei. Ai zis, nevastă, m-am scos din căcat. Ce, nu, nu, e un ouleț Kinder. Și am zis, da, așa e copii, dacă îl suge mami, vă dau surpriza. Și după aia am fost și în Grecia. Bă, de n-am mâncat la tzatziki de la să mă fut la impresia că atunci îl inventase. Hai să nevastă, tzatziki, tzatziki, tzatziki. Mă, și acum când strănu castravete la prinzătoare așa. Pe cuvântul meu am făcut ieri o labă angustată, iaurt grecesc. Am fost și în România cu fiul meu, doar eu cu el. Am fost la Babele, am urcat să vadă și el la cota 2000. Nu știu ce, prima oară am oprit la Babele și am ajuns acolo, nu mi-am dat seama. Copilul are 9 ani, deja înțelege foarte multe lucruri. Și am oprit, hai, tati, seară Babele. Foarte încântat că iară Babele, eu n-am apucat să explic mai multe. Am ajuns la Babele, da? Și eu îi zic, încântat, ia unde, tati, Babele! Și copilul se uită la pietroaia aia și zice, unde sunt?
tati, babele. Și zice, unde-s babele? Astea-s babele. Și copilul s-a uitat și a zis, la astea aici-s voi babe? Și a zis, da. Și a zis, păi, de-aia zic eu, tati, că nu e bine să bei mai mult de 2 sticle de vin pe seară, că uite ce se întâmplă. Și într-adevăr m-am gândit că are dreptate copilul, mă. Eu cred că tot doi bețivi le-a dat denumirea de bă. Cred că la mea tunii au rămas pe munte cu Damingeana de aia de 5. Au băut ce-au băut și la tunii a zis, mă, să mă piși. A găsit piatra aia, se pișea și când se pișea, a zis, ia! Yeah! Mamaie, dă-te drept! Băi, Costelea, vine o cală! O, dă-mi, mamaie! A venit și el așa, și mamaia mea! Băi, dă-te până azi, toate babele, cum ar veni. Sau... Nu înțeleg de unde până unde. Și după aia am urcat pe o platformă, pe o platformă, cum e făcut muntele așa, nu știu dacă zice platformă, în trepte, nu știu cum dacă zice, etaj, terasă. Nici tu n-ai fost convins că zice terasă. Terasă. Am urcat pe terasă, pe una dintre terase, că erau mai multe, da? Și eu stăteam sus aici, copilul un sandwich, o să fumez o țigară, că ce faci când e aerul curat, nu ce mai mult. Și... Cum fumam așa, mă uitam mai jos, că erau mai multe familii așa pe alte terase. Și pe o terasă de asta o familie destul de normală, cu copii, cu bunici, cu cățel, cu purcel, avea un copil chiar de 100 și ceva de kilo. M-am gândit, mă, cum ne-a afectat de pestă și cum l-au cărat acolo, știi, m-am tot gândit, știi? Și erau toți adunați acolo, un fel de grup de ăsta, așa, nu știu ce dracu făceam. Am zis, băi, joacă Remi, fac ceva, știi? Și la un moment dat se întoarce a bătrână așa înspre noi și zice, se vede bine și se dă la o parte. Mă, oamenii scriseseră, vă jur, din pietre, pe iarbă, muie PSD. Dar a început copilul, deja citea. Muie? Și zic că, o, lo. Și aia bătrână, se vede, se vede, futu-s morțișorii, mătii, dară, că... Și ce copilul, ce echipă de fotbal e asta, tati? Că eu, noi fiind din Craiova, când am venit în București, am zis că există Universitatea Craiova și restul echipelor. Muie Dinamo, muie Steaua, muie Rapid, ca să... Și el a crezut că e echipă de fotbal, cum ar veni. Zic, nu e, tati, zic, nu e genul ăla de muie. Și ce, dar ce e muia? Nu aveam nici pe măsa lângă mine seară, cum ar veni, și... Zic că... Tati, zic că pe vremuri... La noi în țară, na, e arhaism, zice, la față îi se zicea muie, adică pe vremuri chiar de acolo vine. Deci așa zicea, pe timpuri așa zicea, bă, ce muie frumoasă are nu știu care, înțelegi? Și zic, de acolo vine, față înseamnă muie. Și copilul zice, da, am înțeles. Măi, ai înțeles? Da, am înțeles. Zic, ia vă-mi și tu o propoziție cum e, ca să fiu sigur că ai înțeles. Ce, nu că am înțeles, mă, fă-mi o propoziție că văd că ai înțeles. Zice, e simplu, bă, tată. Zic, bă, propoziție. Zic, păi uite, zice, cea mai bună și cea mai scumpă muie o are mami. Și a zis, da. Zic, nu e cea mai bună, dar cea mai scumpă de departe. Dar de ce să redau eu, mă, muia mea la PSD? Nu înțeleg. Și de când până când folosim cuvântul ăsta cu așa o conotație negativă? Îi dăm muia PSD-ului! Ce să-i fac? Muia-i dau! Ceea ce nu cred eu că e reală treaba, adică... Pe bune, voi credeți că muia e rea? Eu de ce liniște. N-a fost unul care zică, da, e nasoală, sau vreo femeie, da, băi, și eu m-am săturat de atâta subt. Nu, frate, se presupune că atunci când sugeți pula, o faceți că vreți, da? Și că e un moment acolo. El sună aiurea, sună urât, foarte vulgar, sub pula, dar nu știu cum să-i zic. Pup motănașul, când pupați motănașul, nu știu. Nici nu știu cum să-i zic, cum să-i zic eu să nu fie urât. Nu știu cum să-i zic. E urât, dar până la urmă, na, nu e o chestie tabu, pentru că toate sugeți spunea, nu e ca și cum... Hai, lăsați vrăjeala, acum nu e... E clară treaba. Ba, chiar eu sunt convins că nu există femeie în sală, nu există femeie în sală, vă garantez, care să fie uitat primul ei subt. Și tăcerea asta... Asta macină cupluri! El îi dă cotul. Mai ții minte? Și ea, nu erai... Nu erai născut cu aia, cred că tu...
Am mai sub vreo 6 metri până la tine, cu eu vorbesc de primul sub. Primul sub. Ți-aduce aminte? Primul sub? Era, cred că, foarte timid. Vă aduce aia? Ia faceți un exercițiu de imaginație. Doamnelor, ia gândiți-vă acum. Prima oară. Hai că n-a fost așa din prima, că nu erați Nadia Comăneci pe sub tupulii de la început, nu? Seara aia magică, când stai și fumezi așa în bucătărie și zici că a trecut totul și apare animalul cu ea aici la ochiul tău și tu ești așa, ia! Și te duci până în geam așa, el vine cu ea în ochi aici și zice, ca mică garsoniera asta. Știi, Mirele, dar nu e momentul. Aaa, lasă, de 6 ani îmi zici de tem. Știi, și nu știi, frate, ce să-i faci, ești așa. Tu, o fată simplă, față în față cu... Și zici, asta e, tata. N-am ce să-i fac. Și toate ați început cu asta. Că ați crezut că scăpați. Naaa! Când pune animalul mâna pe cap, zice, pupic să-i dai lui măta mie. De asta nu cred că ar trebui să mai scriem pe pereți sau să mai susținem asta cum e PSD. Nici eu nu sunt PSD, sunt împotrivă și o să vă demonstrez imediat, doar că asta cum e PSD n-aș mai zice-o. Doar că e destul de greu să știți. La mine, în familie, e greu să vorbesc treaba asta cu tata, de exemplu, pentru că tata este PSD-ist și nu mă laud cu asta. Și ca să vă dau un exemplu așa, acum vreo 7-8 luni de zile, am trecut pe la țară, pe la Osica, mai încoadă Craiova, pe la Maria, o mătușă de-a mea, și am trecut pe acolo să iau niște chestii și Maria îmi zice, auzi, te duci la București? Da. Deci hai să dau și o putină de brânză pentru Viorel. Viorel, care este un chiume, care e băiatul ei și care lucrează aici la DNA. Și eu zic, bine, dă-mi putina de brânză, știi cum e, când duci pe la țară, trece, iese o mătușă, duci tu brânza asta la București. Ce să zic, nu? Am luat brânza, putina de brânză, am pus-o în Mustang și am plecat. Aveam și lubeniță, nu era ca și cum. Și am ajuns la București, am sunat pe ăsta, băi, Viorel, hai să-ți dau brânza de la măta. Ce nu că-ți pleca pe la Suceava cu niște delegație, bă, zic, da, brânza, a stat vreo 7 zile pe la mă. Bă, zic, hai să-ți dau brânza, mâncate și gura ta, că se împute brânza, după aia mă ceartă Maria, ce, nu ți-am adus brânza. Zice, bine, vină mâine la serviciu și adu-mi-o. Zic, să aduc brânza la DNA? Că el asta e, comisar la DNA. Zice, da. Bă, n-asta am vrut să mă gândesc, Olteni. Și nu mă, dacă acolo muncește om. M-am dus cu brânza, mă, cu putina de brânză la DNA a doua zi. M-a așteptat omul prin spate, am intrat prin spate cu putina, normal, când am ajuns acolo, m-a băgat înăuntru, dă-i să-mi arate colegii. Uite, bă, v-am zis nepotul meu de la Sferin, fă poze cu ei, stai la cafea, discuții, mișto, cum ar veni, după jumătate de oră, bă, zic, hai că eu plec, că eu cred că aveți treabă. Ei zic, nu, că n-avem treabă. Zic, bă, voi trebuie să aveți treabă, futu-vă în gură în țara asta, să nu stați. Și zice, hai să plecăm. Când să plecăm, să ieșim pe la ieșirea principală, un gardian acolo, că la DNA se intră cu asta, te controlează. Și îl întreabă pe ăla. Zice, auzi cineva în față? Nu, zice, hai, ieși prin față, că să mai ocolim, să nu știu. Zic, foarte bine, hai, te-am pupat. Zic, ai grijă de brânză, că am ținut și ăla. Când am ieșit, bă, nu știu de unde, din Tufiș, de unde era, că a ieșit una direct cu o cameră, cu microfon. Domnul Morat, a fost la DNA? De ce m-a luat DNA? Eu eram să moară, mă, să n-am știu ce. Zic, domnule, am fost la DNA ca să aduc, bă. Și m-am oprit la fix, că era să zic să-i aduc brânza lui Viorel. Și am zis, atât întrează, zic, că am venit de adun putina de brânză, știi? Și am zis, am venit, că hai, la mulți ani, și am plecat. Mamă, într-o oră, tot internetul. Mihai Bobonete lua de DNA, Bobonete nu știu ce lua de DNA. Meanwhile, Craiova, tata, la calculator, vede știrea. Se zice la mama în bucătărie, mama curăța cartofice. Eu ți-am zis că o să-l ia. Deci, asta e părerea lui tata despre mine. Tata care, pe de altă parte, un om foarte deștept, ține amândouă cheile de la Logan pe același breloc, ci că să nu piardă pe aia de rezervă, ca să înțelegeți. Acum 2 săptămâni a fost fratele meu la Craiova și a dus un spray de la dezghețat ialele de la mașină și l-a băgat omul în torpedou. Unde se ține spray-ul dezghețat iale. Foarte tare s-a mutat. A stat o lungă perioadă, a stat undeva pe la Giurgen, prin Ialomița, mama fiind inginer agronom și acolo am și copilărit o parte din vreme. Și când s-a mutat la Craiova, a durat vreun an de zile până au făcut casa, nu știu ce, și au stat la un apartament chirie și ne-au trecut prin București, mi-au lăsat mie câinile, că n-aveam unde să țin acolo. Mie neplăcând un câine, zice, a ajuns acasă și mi-a zis o chestie urâtă, mică, așa, cu păr, zice, bă, tată, ți-l las pe Nero aceea. Păi zic, ce să fac eu cu el aceea? Deci el zic că eu nu pot să-l iau la Craiova la garsonieră, dar să știi că îi dresa mănâncă crânțănele, n-ai treabă cu el, într-un an ți-l iau înapoi. Zic, nu, ia-l, du-l undeva la... Unde se duc câinii când stau un an? Nu știu. Și eu ce să fac cu el? Lasă, joacă, copiii, a plecat. Am rămas cu Nero, sărăcia, bă, deci urât, maro, vai mama lui și cu un ochi așa puțin punc. Mi-a zis, nevastă, n-am venit că te-a lăsat tata câinile. E, aaa, zic, da, bravo.
Zic, e dresat, am luat boțul, am aruncat, zic, a, du, bă, s-a pișat pe mine. Zic, da, în fine. Am încercat invers, am aruncat boțul, am zis, piște bine, că m-am gândit că poate inversată treaba. Nu, nimic, nicio treabă. Și dă-i cu nerul pe acolo prin curte, bă, au început copiii să joace cu el. Bă, ideea că la vreo 3 săptămâni a început să moară Nero, mă. Mănâncă, dă de asemenea. Într-o seară, pe la 8, copiii băgați, eu fumam o țigară, la un moment dat, Nero, blană. Bă, da, întors, picioarele, bală, ochi, mort, mort. L-am luat de coadă, mort, a venit și Cătălina, l-a testat, mort. Zic, băi, a murit câine. Zic, ce-am văzut? Zic, ia uite, a dracu, sărăcie, zic, a murit, ce fac cu ea? Zic, băi, în groapă. Zic, unde, în deal, chem popa la ora 8, unde dracu, ce-i asta să îngropăm câinele? Ce, păi, ce să facem? Zic, dă un sac de gunoi, îl pun aici. Am luat un sac de la de gunoi mare, am băgat câinele, bă, mor, l-am luat, nu mai mișca, nu mai respira, nu mai... Am băgat în sacul de gunoi, l-am pus lângă tomberon, da? M-am încurcat frumos, a doua zi dimineață, filmare, la 5:40 mă trezesc, la 6 ies din casă, câinele la ușă. Era așa. Nero, bă, când l-am văzut să-mi stea inima, am făcut, să moară, mă, să zic. Să vezi că și câinele oltean, ca la noi, de trebuie să-i bag un țăruș în inimă, că la noi, la olteni, nu prea mori când vrei tu. Mori când vrem noi, cum ar veni. Urc la nevastă aia, zic, băi, zic, e Nero la ușă. Nevastă adormează, am întors pe partea alaltă. Cred că ai fumat și aseară ceva, știi cum? Toți, am plecat la filmare, la 8 îmi sună telefonul. Nevastă mea, e Nero la ușă, știu! S-a zis acum 2 ore. M-am întors, Nero n-avea nici pe dracu. Mă, n-avea nimic. Și am început să ne jucăm cu el. Bă, ideea că a început să moară des. Odată la 2 zile murea sărăcia. Bă, da, am început să ne obișnuim cu el și câinii se jucau cu el așa. Le plăcea. Hai că moare Nero și stăm să învie. Face magie, cum ar vei. S-a dus Octav la școală, l-a întrebat ăștia. Voi aveți animal? Da, mi-a luat tati câine. Ce ziceți să facă? Moare. M-am dus cu el, m-a trimis micuțul la un doctor de câini, un prieten al lui. M-am dus cu ăsta. Îi face la screening-ul, nu știu ce. Și spune ce, bă, e nenorocire. Să spun de ce. Și acum nu mă mint cu nimic. Omul suferea de o boală foarte rară la câini, dar foarte des întâlnită în zona unde există Dunăre, Baltă și țânțari. Ăia transmit o bacterie și avea vierm la inimă. Așa se cheamă boala. Și zic, bă, nasoală chestie. Cum dracu, chiar are vierm la inimă? Și zice, da, cu aia, are vierm la inimă. Și eram, bă, dar de ce n-am prins și eu cu strabism sau... Nu știu, chestia de asta. Sau să... Cum dracu, vierm la inimă? Din toate bolile, eu asta am ales. Zici că parcă am închis ochii și am zis, da, am luat, vierm la inimă. Și zic, ce e de făcut? Zice, n-ai ce să faci, că nu se poate opera, nu se poate... Și zic, păi și... Zice, păi o să moară la un moment dat. Zic, când? Zice, dracu, știu, la un moment dat o să moară de tot. Zic, bine. M-am luat acasă, am stat cu nevastă, m-am trusat de vorbă, zic, băi, am început copiii să atașeze de Nero, hai dracu să-l dăm, că ăsta o să moară la un moment dat. Și a zis, bine, hai să-l dăm. L-am dat. El a dat frumos lui Sorin, un prieten al meu, l-am dat lui Sorin, l-a dus în chitila, l-am sunat pe Sorin după o lună, băi, zic, ce face, mă, sărăcia aia de câine? Și ce dracu să facă? Moare. Zic, ce ai cu el? Zice, l-am dat lui Geta. Foarte bine. Trece Geta acum vreo 2 săptămâni pe la mine prin curte, menajera lui Teddy. Fuma, o prestanti Geta? Da. Ce faceți? Bine. Zic, Nero, ce face? Ce, n-a murit. Zic, și? Și aici, și ce? Păi a murit și? Zice, ce ai, domne, și ce? Păi zic, și ce ai făcut? Ce să fac, în jumătate de oră l-am îngropat? Asta era cu Nero. Îți dai seama că și el când s-a trezit îngropat, cred că a zis, ok, ok, mi-am revenit! Geta! Nu e funny! Ei, Geta! Și până la urmă a murit. Acum o săptămână am fost la Craiova cu fratele meu, a chemat tata serios la Craiova. Bă, iarăși pe frate, veniți încă. Am lăsat copiii aici, neveste noi aici, stăm. Am plecat la Craiova, am ajuns acum, am urcat în mașină direct la cimitir. Am ajuns la cimitir, ne duce tata pe o stradă, când ajungem la cimitir, în dreptul la o groapă. Am pus-o pe Facebook, puteți să o vedeți. Bă, groapa mișto. Cu grese, cu faianță, cu scris. Cruce, frumos, familia Bobonet, a trecut el. Mă uite, Ionel Doru, 1953, liniuță, Bobonete, Ana, 1956, liniuță. Ia Bobonete, Adrian Bobonete. 4 eram, zic, bun. Zic, da, zic, nevestele, copiii noștri, nu e asta, de 4 locuri e. Băi, să-i ardem, cum ar veni, și... S-a oprit el așa, s-a oprit la groapă, mândru, așa, și zice, cum e? Și zic, cum e în comparație cu ce? Zice, bă, tată, băi, uite la așa, bă, uite la are pământ acolo, are, cum avem noi, bă, uite pământ acolo, pământ acolo. Păi tu știi cum e aici, bă? Aici când plouă la Craiova, la mai ales la Ungureni, în cimitor, ai pânza, fratică, sus, când bagă apă, te, și s-a oprit și el. Când te, am zis, ce te, mă?
Păi nu-i normal. Ce nu-i normal, mă? Crezi tu că pe lumea elaltă, ăla care n-are ce avem noi și are doar pământ, se întâmplă discuția asta când plouă, da? E Nicu aici, plouă și strigă penelul peste groapa mea, că eu am termopane, cum ar veni. Bă, Nicule, ce? Băga mea și pula de ploaie, bă, ce-a dat aseară, bă, ropote. Da, a băgat, cred că, pe la suportul de lumânări, pe la troiță, pe la morții ei, de mi-a închirozat gâtul. Aute la bobonete, futut serialul, pis din mătii, dar are termopane, bă. Fă-mi, n-are, bă, nicio treabă, ce-ai să aibă, dată, las că e bine să o avem. Și-a făcut și o glumă la final, a zis, groapă avem, acum... Și a zis, acum ce zic, dacă e așa, e să o luăm în ordinea după curge, cine-i primul? Te rog frumos. Bă, și îmi place asta, presupun că și vouă vi se întâmplă. Bă, dacă nu vorbești o lună cu ei bătrâni, mă, o lună dacă nu vorbești cu ei, primești telefonul la care îți dă viața peste cap, știi? Mă, trebuie să-i ții tot timpul în priză, trebuie să-i suni să verifici că sunt ok, știi? Noi am sunat o lună, mă sună tata după o lună. Bă, tata, ia vedem că am luat un telefon șmecher. Zic, dar cum l-ai luat, tata? Ah, am prins o ofertă la astea, la Orin, în Craiova. Trecu pe acolo și m-a oprit, că cred că m-a recunoscut. Da, și vedeam pe ea de la Orin, care stau ca în țară-țară, vrem o stași. Stați așa că avem o ofertă. Și zice, a, nu că a văzut că mă cheamă Bobonete, am întrebat, da, nu. 18 milioane și mai am de 24 de, da, da. Mi-l taie din factura, a zis. Zic, ce ți le taie din factură? Lasă, n-ai tu treabă, fii atent, care e problema? Ăsta e model nou și nu mai are aceleași butoane. Bă, când am auzit butoane, ai luat telefon cu butoane la 50 de milioane, dar mă, mâncați, ești gura ta. Zic, cum nu mai are aceleași butoane? Ce nu se mai potrivește, ăsta e model mai nou și când apăs pe ele, îmi zice într-una, dă pin, dar la request, este, nu mi-l dă la alea și îmi bate niște liniuțe. Sta la telefon, îmi zice el. Zice, zic ce trebuie să fac. Ce să zic, mâncați, dacă tu zici pin, requestete, pin, sau ce acord, ce să-ți explic eu ca să te ajut eu să faci telefonul? Și a zis, las, când vii tu mi-l faci. Da, mă, când vin eu ți-l fac, ce, mă bucur că ți-ai luat telefonul. M-am dus la Craiova, eram și în trecere, mă duceam spre filia și opresc acasă ceva, el m-a așteptat cu telefonul, erau bucăți făcute și la nou și la vechi. Zice, l-am desfăcut cu capone, un prieten care al meu, care știe, dar zice, nu, n-am... Nu se potrivește. Ce le-am pus și unul peste altul, că am citit pe internet că are NFC și la NFC, dacă îl pui pe la vechi, pe la nou, el se transferă. Și am stat așa de vreo zi, nu transferă nimic. Zic, ai luat telefonul nou și l-ai pus pe la vechi și ai așteptat? Zice, da. Și hai să-i corelez telefonul lui tata, da? Și tata lângă mine și îmi zice, hai că te ajut și eu dacă e. Zic, nu tată, nu e nevoie, că dacă era, nu trebuia să stau eu lângă tine încă 3 ore. Ce nu te ajut, că s-ar putea să-ți trebuiască niște date. Zic, a, foarte bine, zic, da. Zic, uite, îmi cere mail-ul tău, ce adresă ai? Și el zice, alea alelor, bă, am și apucat să tastez alea alelor. Și eu zic, băiat, care e adresa ta de mail? Și el zice, Yahoo. Zic, ce, mă? Și el zice, Yahoo. Zic, cum e? Și el zice, MOV. Și intru pe Google, ce scrie, domne, Yahoo acolo. Am scris pe Google, Yahoo. Am deschis linkul de Yahoo, zic, care e? Și el se uită, zice, asta e. Păi după ce îți dai seama? E MOV. Zic, tati meu, ce să scriu eu aici la Yahoo? Care e adresa ta? Zice, Bobonete Ionel Doru. Am scris, Bobonete Ionel Doru, Aron de Yahoo. Zic, nu e. Zice, Ionel Bobonete Doru. Ionel Bobonete Doru. Zic, nu e. Doru Bobonete. Am zis, Doru Bobonete. Nu e. Ionel Doru. Ionel Doru. Nu e. Bobonete Ionel. Bobonete Ionel. Ionel Bobonete. Nu e. Și am dat el așa, crispat, zice, bă, dar tu pui Arond? Și e... De-aia nu mi-eșea mie adresa, că nu puneam eu Arond, cum ar veni, știi? Zic, tati, am tot pus Arond, nu merge. Zic, hai că o să-ți fac altă adresă, că se pare că asta nu mai e. Zice, foarte bine, fă-mi alta. Zic, foarte bine. Zic, cum vrei să se cheme asta nouă? Că pot să o fac oricum. Zice, pune-mi și mie Pasărea Spin 1953. Am tastat frumos Pasărea Spin 1953 și îmi dă Yahoo că există dacă e luat. Zic, tati, e luat adresa asta. Și el zice, păi a mea! Bă, vă jur! Deci nu e nimic inventat. Eram, cum e a ta? E adresa mea de mail. Pasărea Spin, că mi-a plăcut Pasărea Spin. Și am zis, aoleu, păi zic, și toate încercările alea, zice, pe aia era parola. Zic, și la asta care e parola? Și el zice, parola chiar nu o știu. Ca și cum știuse tot până atunci. I-am resetat parola, bineînțeles, pe adresa asta, băi, frate, a fost circ. Și deschid mail-ul lui tata. Băi, am rămas
Deci, nu vrea să cred. Tata avea în mail 1500 de mesaje primite de la mufete din Gabon și îl anunța mufete din Gabon pe tata că a câștigat la loterie la 649 1 milion de euro și să-i trimite tata 25.000 de euro lui ca să-i trimită negru înapoi 1 milion că îi trimite pachete de un kil și la vancuriere la kilogram și îl costă mult cum ar veni. Presupun că știți genul de spam, l-ați primit toți. Ați primit spamul ăsta în care câștigai o dată pe săptămână la o loterie în Africa 1 milion, știți? Știți despre ce vorbesc. Nu e o noutate. E, problema este că și eu am primit asta. Problema e că tata răspunsese la toate mesajele. Toate, bă! Toate, răspunsese omul la toate și am început să le deschid. Și ca să nu credeți că e inventată treaba, v-am adus câteva mesaje de răspuns ale lui tata către mufede. Primul e foarte tare, zice: vă salut, eu n-am jucat niciodată la Loto 649 din Gabon, dar dacă așa vreo măiculița a domnului, eu vă mulțumesc. Asta i-a zis tata lui Mufede. Al doilea mail la frulună: n-am cum acum, că merg cu nevastă mea la Herculare și cu Capone, un prieten, vă scriu după că acolo nu e net, că e munte și framează munții. Deci scria tata în română lui Mufede, fiți atenți. Azi merg la NGO la Marele din Craiova să iau credit pentru dumneavoastră, să-mi dați CNP-ul și Mufede și mai cum. Aici a plouat, dar rup pământul, la Slatina n-a dat o picătură, a belit pula aia cu porumbul lor. Zice, în altă ordine de idei, nu puteți să puneți bani în pachetele mai mici să nu cântărească așa mult? Iar la ultimul mesaj din cele 1500, i-a răspuns Mufede, mă. Bre, era o țeapă. Eu sunt Silvu din Brăila, nu sunt din Gabon și m-ai omorât, fudu-te în gură cu reumatismul tău și cu prostata ta mărită. Mă fut în lanulița aia după spate, scoate-o, ți-am aici de 1000 de ori, nu mai înscrie și ți-am pus și 300 de euro pe contul ăla de mi l-ai dat, să duci cu Capone în Delta pizdi. Asta i-a răspuns Mufede lui tata. L-a făcut tata de 300 de euro pe Mufede, mă. Păi vă dați seama, de unde l-a vrea să-l facă de 25.000 de euro? Tata l-a luat mai puțin. Bă, deci e internetul ăsta, deci știți asta, bă, e bătrân, trebuie să ai grijă cu ei. Și nu doar cu ei bătrân, și ei tineri, pentru că dacă stăm să ne gândim acum, bă, și noi avem o problemă cu internetul destul de mare. Și vă dau acum o dovadă foarte clară. Bă, voi credeți că grupurile de WhatsApp folosesc la ceva? Pentru că sunt convins că toți faceți parte din minim 3-4 grupuri de WhatsApp, este? Bă, sunteți băgați. Tata are un grup cu mine. Și are un grup și cu frate meu. Și am zis, bă, dar ce am făcut noi grupul toți trei? Bă, ce vorbesc cu tine nu trebuie să știi tu, ce vorbesc de ce nu pare. Bă, deci grupurile sunt inutile, mă. Total, grupurile de WhatsApp sunt inutile. Și vă spun asta, sunt grupuri în care sunt 20 de persoane. Și într-un moment al zilei, unul e doctor, operează, altul de la pescuit se relaxează, unul fute pe una capră, altul fluieră la ce fluieră el acolo într-o... E, în secunda aia e unul din grupul ăla care nu face nimic. Bă, nimic! Și se uită pe grup și scrie: uai, dar ce plouă. Ăilalți, pe poți să te abții, și ăla care fute, vede și zice: opa. Și scrie: da, da, joi se face mai frumos. Despre astea-s grupurile, nimic, nimic. Nevastă mai are 70 de grupuri. 70, deci eu nu mai citesc de una în cărți, seara intru pe orice grup, bă, râd ca prost. Și v-am adus un grup, copy-paste de la nevastă din telefon, grupul mămicilor care au fost plecate, copiii noștri au fost plecați în tabăra astăvară. Și mămicile copiilor care erau plecați în tabără au făcut un grup al mămicilor ca să știe ele ce fac copiii în tabără, ele nefiind în tabără. Și mămicile fac un grup ca să discute ele despre ce se întâmplă în tabără cu copiii, ele neștiind ce se întâmplă în tabără cu copiii. Bă, fiți atenți. Da? Copy-paste. Grupul WhatsApp părinți. Mama 1. Copilașii au ajuns cu bine la cazarea, acum erau la masă, am vorbit cu Miss și Miss a spus că se întorc joi la ora 16 să-i așteptăm la KFC în parcare la Mall Băneasa. Mama 2. Au ajuns bine? Mama 3. La ce oră se întorc joi? Mama 1. Asta e cea mai sus. Mama 2. Unde mai sus? Mama 3. 16:04 după amiaza.
Tată rătăcit în grup, smiley face. Zice nevastă mea că ar trebui să-i luăm un cadou pentru întoarcere lui Miss. Mama 1, total de acord. Mama 4, scuze, acum am citit, sunt în ședință, dar sunt da la tot, revin imediat. Mama 5, bună, sunt mama lui Dănuț, bună la toată lumea. Mama 1, bună. Mama 3, bună. Mama 3, mama 2, bună. Mama 1, ce nu cred că o luăm de la capăt. Mama 5, de la capăt ce? Asta cu bună, zice mama 1. Bună, zice mama 3. Bună, mama 8. Mama 3, bună, iar... Mama 3, la revenire așteptăm parcare la Ikea ora 16. Mama 1, KFC. Mama 3, niciodată mai bine Mac. Da, nici o treabă, mă. Mama 5, smiley face, tată rătăcit în grup. Hei, bună, în 10 minute vine și nevastă mea și o să vă dea și ea o părere apropo de cadou. Mama 6, bună tuturor. Mama 7, bună aici, mama lui Petru. Mama 8, hei, salut, înțeleg că totul e ok și ne vedem joi la 4 la Ikea. Tatăl rătăcit. Hei, bună, scuze, în 10 minute termin ședința și vin și eu aici. Sunt Miruna. Mama 6, bună Miruna. Mama 1, bună Miruna. Mama 2, bună Miruna. Mama 8, hei, salut, înțeleg că totul e ok și ne vedem joi la 4 în parcare la Ikea. Mama 9, corect, dar e greșit pe altă parte. Tatăl rătăcit în grup. Sau o gentuță de la Zara. Mama 1, smiley face, sad face. Mama 6, deci cine sărbătorește pe 16 mai? Mama 2, la ce oră se întorc copiii? Asta pe droguri, pe ceva. Ruptă. Uite, când se întorc ăia? Ne-au furat copiii, Nicule! E? Mama 6, azi de 8 până pe 16 mai e. Mama 3, 16 ora. O, oh, mă speriasem! Am crezut că 16 ziua, că au zis că stau 7 zile, nu 6. Tată rătăcit în grup. Sau un colier. Asta are o problemă, un cadou, da? Mama 1, e nebunie aici. Mama 2, unde? Mama 3, pe grup. Mama 4, ce grup? Tată rătăcit în grup. Eu zic că mai bine să-i luăm o sticlă de vodcă, că misie din Moldova și asta beau până se pișe pe ele. Mama 9, ce vrei să ziceți? Eu sunt din Fălticeni. Tată rătăcit în grup. Tăceți din gură, eu sunt din Suceava, știu exact ce zic. Mama 1, adică, zice tată rătăcit din grup. Asta din Moldova abia până se pișe pe ele. Eu zic că dacă luăm o sticlă de Beluga la 2 milioane în aeroport, rupem. Și grupul se termină cu Miss Left the Group. Băi, vă mulțumesc foarte tare, ăsta a fost show-ul meu. Amestecat de dar online. V-am pupat, seară frumoasă să aveți!